Ei, morar, noapteia și frig afară, lasă-mă să intru moară. Cu morarul era bun, nu avea să lase drum. Da, e frig și noapte afară, intră omule în moară. Cu morarul era bun, la pofte și la plăcinte, plăcințele cu mărar, mulțumesc cu bun morar. După ce s-a săturat, mușchetarul s-a culcat. Dar nu apucă să doarmă, auzea afară alarmă, căci ajunse un tâlhar în camoară. Hei, morar, noapte e și frică afară, lasă-mă să intru moară. Cu morarul era cu minte, la pofti și la plăcinte, plăcințele cu mărar, dar strigă acel tâlhar. Mie să nu-mi cer de făină, frigem iute o găină, iar eu am să dorm un pic, ca să face un voinic. Când s-a dat pe lângă pat, mușchetarul s-a sculat. Atunci tâlharul s-a făcut subțiri el cum e țânțarul. Ia să-ți frig o găinusă, să nu poți ieși pe ușă. Dă-i morare de-napoi, trei fierbinți și două moi. Și morarul cu lopata, poc și poc, mai să-l dea gata. Striga atunci bietul tâlhar, iartă-mă, bade morar. Mie îmi place și mărarul, dar i-a spus atunci morarul. Măi, tâlhare, ieși afară, n-ai ce căuta la moară, nu-și plăcinte cu mărar, pentru cine e tâlhar. Bravo. Bravo! Hai spune cum te numești. Nicu. Nicușor. Poezia aceasta a scris-o Iulian Filip, așa-i? Deci Iulian Filip a scris această poveste, poezie, plăcințele cu mărar. Și iată, o să-i facem o surpriză, o să o punem pe YouTube și domnul Iulian Filip să-și asculte povestea sa cu plăcințele cu mărar.